profesor de artă și literatură, care se afla la Paris cu clasa lui de studenți, când deodată el a avut o perforație de stomac, o perforație de ulcer, peritonită, șoc, moarte subită, moarte clinică și o resuscitare și o experiență în iad. Dumnezeu să te binecuvânteze astăzi despre Håvard Storm, un tânăr de 38 de ani, care era profesor la colegiu, predicând arta. Am luat un grup de studenți cu mine și cu soția mea și ne-am dus prin Europa. Eram deja în acest turneu de 3 săptămâni și aceasta era penultima zi. Ne aflam la Paris. Pe la ora 11 dimineața am avut o perforație de stomac. Când mi s-a întâmplat asta, am simțit cea mai puternică durere pe care am trăit-o în viața mea și care m-a aruncat la pământ. Fiind pe jos, mă răsuceam, strigam și gemeam, loveam și urlam. Și atunci soția mea a sunat imediat la serviciul de urgență. A sosit imediat un doctor care a chemat o ambulanță pentru că el știa care era situația. M-a dus circa 13 km cu ambulanța, traversând orașul la un spital public, Spitalul General din Paris, unde am fost dus la camera de urgență și examinat de încă doi doctori care știau exact care era situația mea. Apoi m-au dus la un spital chirurgical, aflat la câteva străzi, unde a trebuit să aștept deoarece nu era niciun chirurg disponibil pentru a-mi face operația. Așteptam deja de 8-10 ore în spital, fără medicamente, fără examinare, fără să mi se dea nicio atenție. Eram în așteptare fără un chirurg care să-mi facă această operație critică. Se făcuse deja ora 8:30 seara, când o asistentă a intrat să-mi spună că le părea foarte rău că nu mi-a putut aduce un doctor. Când mi-au spus asta, am știut că s-a terminat cu mine. Știam că sunt un om mort. Singurul lucru care mă ținea în viață era faptul că nu doream să mor. Mi-era o frică teribilă de moarte, pentru că eram ateu, un necredincios și o persoană care a trăit doar pentru plăcerea momentului. În afară de durere, moartea pentru mine era lucru cel mai rău care mi se putea întâmpla, pentru că asta însemna sfârșitul vieții, că totul se va termina și altceva nu mai era. Dar când asistenta mi-a dat această veste, ideea de a încerca să mai trăiesc pentru încă un minut sau încă o oră cu această durere nu merită. Mă agățasem de speranța că ei mi-au spus că vor aduce un doctor și vor face o operație, că mă vor deschide și vor rezolva problema. Dar când mi-au spus că nu pot aduce un doctor, i-am spus soției, a sosit timpul să ne luăm rămas bun, pentru că acum știu că voi muri. Ea s-a ridicat și m-a luat în brațe din patul în care eram și mi-a spus cât de mult mă iubește și eu i-am spus cât de mult o iubeam și că situația asta mă făcea foarte trist. Ne-am luat rămas bun și ne-am spus acele lucruri pe care le spui atunci când erai căsătorit de 20 de ani și ne-am spus toate acele lucruri. Nu pot spune mai mult pentru că aș începe să plâng. Până la urmă s-a așezat jos pentru că știa că totul s-a sfârșit, cum știam și eu. A fost așa de greu să o privesc cum plânge, am închis ochii așteptând să mor. Apoi am devenit inconștient, probabil pentru o scurtă vreme, câteva minute. Apoi am devenit iar conștient. Mi-am deschis ochii și mă uitam în jur, dar acum stăteam în picioare lângă patul meu. Știam exact unde mă aflam și care era situația. Nu era niciun fel de confuzie în mintea mea. Mă simțeam mult mai în viață, mult mai real decât mă simțeam vreodată în viața mea. Și unii oameni mă întreabă, erai duh, spirit? Deși eram într-adevăr duh, eram cât se poate de viu și de real. Și cum priveam în jurul camerei, am observat că era ceva sub cearșaful de pe pat, un corp. Așa că m-am aplecat peste pat să-l văd, dar capul era într-o parte. M-am uitat la fața lui și acesta asemăna cu mine, dar asta nu era posibil, pentru că eu eram și stăteam acolo, lângă acel corp. Eu mă simțeam viu, mă simțeam bine, chiar foarte bine. Așa că am încercat să vorbesc cu soția mea, dar ea nu mă putea auzi sau vedea și am crezut că ea doar mă ignoră și m-a supărat foarte tare pe ea pentru că mă ignora și nu-mi dădea atenție. Atunci am început să țip și să strig la ea, ce se întâmplă aici, de ce corpul meu acesta din pat arată ca mine și cum a ajuns el aici. Am avut o suspiciune ciudată că corpul acela din pat eram eu, dar nu am vrut să mă gândesc la asta pentru că asta era prea înfricoșător. Am devenit foarte agitat și supărat, pentru că totul era deja prea ciudat.
Asta nu mi se putea întâmpla mie. Era imposibil. Eu aveam pe mine halatul de spital și părea foarte real. La un moment dat am auzit niște oameni care mă chemau din afara camerei și care îmi spuneau cu un glas moale și delicat: Howard, tu trebuie să vii cu noi acum. Vino repede. Vino aici. Așa că m-am dus la ușa camerei să văd cine este și iată că pe hol erau într-adevăr oameni. Holul era rece, umed și cenușiu. Nu era nici luminos, nici întunecos, ci doar cenușiu. Și toți erau îmbrăcați în gri, bărbați și femei. Purtau un fel de uniformă de spital. I-am întrebat dacă au venit din partea doctorilor ca să mă duc în sala de operație. Le-am spus că eram foarte bolnav și că trebuia să am operație pentru că astfel voi muri dacă nu voi fi operat. Că trebuia să fi avut această operație cu 8 ore în urmă și așa mai departe, la care ei mi-a spus: Știm, înțelegem. Howard, vino. Vino repede. Vino cu noi. Te așteptăm. Am ieșit din cameră, care era foarte reală, curată și luminoasă, și am mers în holul care era rece și cețos și am urmat pe acești oameni într-o călătorie foarte lungă. Acolo nu mai exista timp și când fac referință la timp, aceasta este doar o iluzie, pentru că în acel loc nu există timp. Această călătorie, dacă ar fi să-i refac traseul, ar trebui să merg pe jos de la Nashville la Louisville, 175 de mile, circa 300 de kilometri. Aceasta ar fi distanța pe care am parcurs-o cu acești oameni în timp ce mergeam, ei stăteau în jurul meu, obligându-mă oarecum să înaintez. Și totul devenea tot mai întunecos. Ei deveneau din ce în ce mai direcți și mai ostili față de mine. La început au fost foarte drăguți și amabili pentru a mă determina să merg cu ei. Dar apoi când mergeam deja cu ei, îmi spuneau rătăcios: Grăbește-te, mișcă-te, taci din gură, nu mai pune întrebări. Și situația devenea tot mai urâtă. Am ajuns acum într-un întuneric beznă și eu eram absolut îngrozit, pentru că oamenii aceștia mi erau foarte ostili și eu nu știam unde mă aflam. Atunci le-am spus: Nu plec mai departe cu voi. Ei au spus: Aproape ai ajuns. Și am început să ne încăierăm și eu încercam să mă depărtez de ei. Ei mă împingeau și mă trăgeau, dar acum erau foarte mulți. Dacă la început erau câțiva, numai, acum în acest întuneric erau sute sau mii, idee n-am, și se jucau cu mine. În mod sigur puteau să mă distrugă dacă ar fi vrut, dar ei n-au vrut să mă distrugă. Ceea ce doreau însă era să-mi producă durere. Ei căpătau satisfacție din durerea pe care mi-o provocau. Despre ceea ce mi-au făcut la început îmi este foarte greu să vorbesc și n-am să vă spun decât puțin, pentru că ar fi lucruri prea urâte. Inițial mă sfâșiau și mă mușcau, mă sfâșiau cu unghiile lor și mă zgâriau. Am încercat să mă apăr și să mă lupt ca să scap de ei, dar era de parcă eram într-un stup de albine. Ei erau cu sutele peste tot peste mine. Acum zăceam întins, jos pe pământ, tot rupt în bucăți cu dureri peste tot, atât în interior cât și în exterior. Chiar mai greu de suportat decât durerea fizică a fost durerea emoțională, a ceea ce tocmai mi se întâmplase, degradarea cumplită pe care tocmai o trăisem. Nu am simțit nici un moment că ar fi nedrept sau greșit. Ce mi se întâmplă? Mi-am auzit vocea. Nu era vocea altcuiva sau cea a lui Dumnezeu, era vocea mea. Și am auzit-o vorbind, dar nu o vorbeam eu, poate că era vocea conștiinței mele, sau nu știu ce a fost, dar mi-am auzit distinct vocea mea, spunând: Roagă-te la Dumnezeu. Și mă gândeam în sinea mea: Eu nu cred în Dumnezeu. Și mă gândeam: Chiar dacă m-aș putea ruga, nu mai știu cum să mă rog. La vremea aceea, eu nu mă mai rugasem de peste 23 de ani. Încercam să mă gândesc că atunci când, copil fiind, spuneam rugăciuni la școala duminicală și la biserică. Ce spuneam noi atunci? Și încercam să-mi aduc aminte. Pentru mine a mă ruga însemna a recita ceva ce am învățat. Asta am crezut eu că era rugăciunea. Deci, ia să văd. Domnul este păstorul meu. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne nouă astăzi. Țara mea este acolo sus. Stai, că asta nu e rugăciune. Am greșit încă o dată și chiar dacă m-aș duce prin valea umbrei morții. 7 ani în urmă, strămoșii noștri, cu ani în urmă, străbunii noștri. Le amestecam și nu mi-mai aduceam aminte cum să mă rog. Era ciudat că cei din jurul meu, de fiecare dată când îl menționam pe Dumnezeu, acei oameni care m-au atacat și mușcat, se comportau de parcă aruncam cu apă fiartă pe ei. Aceștia urlau și țipau, folosind cele mai josnice înjurături și profanări pe care le-am auzit vreodată în lumea asta.
Un alt lucru ciudat era faptul că ei nu suportau ca să fie în jurul meu când eu vorbeam despre Dumnezeu. Era așa de dureros pentru ei să audă despre Dumnezeu, încât stădeau înapoi. Am simțit deci că pot să scap de ei vorbind despre Dumnezeu. Încercam să-mi amintesc rugăciuni, dar eram confuz și buimăcit. Și cum stăteam acolo întins pe jos, în cele din urmă mi-am dat seama că toți au plecat și că am rămas singur. Eram acolo singur pentru eternitate. Ce vreau să spun cu asta este că acolo nu aveam deloc senzația timpului. M-am gândit însă la viața mea. M-am gândit la ceea ce am făcut și la ceea ce nu am făcut. Mă gândeam și la situația în care eram acum și la concluzia la care am ajuns. A fost că întreaga mea viață de adult a fost una egoistă și singurul meu Dumnezeu a fost eu însumi. Mi-am dat seama atunci că era ceva teribil de rău cu viața mea și că oamenii care m-au atacat erau același fel de oameni cum eram și eu. Aceștia nu erau monștri sau demoni, ci oameni care și-au ratat viața pe pământ. Au ratat șansa că s-au născut și că au fost în viață pe acest pământ și au trăit o viață egoistă și rea. Și eu mă aflam acum într-o lume în care nu era nimic altceva decât egoism și răutate. Ei erau condamnați acolo să-și provoace aceste lucruri unii altora și lor însuși, probabil pe vecie. Și acum eram parte a acestei lumi. Și părea că, deși eu nu am vrut să fiu acolo, totuși acela era locul potrivit pentru mine să fiu. Am simțit că asta meritam, pentru că așa am trăit de fapt pe pământ. Nu vă puteți imagina, emoțional vorbind, ce dureros era asta. Zăceam acolo la nesfârșit, gândindu-mă la soarta mea. Și în mintea mea a apărut o imagine cu mine, ca și copil, stând într-o clasă de la școala duminicală, cântând Iisus mă iubește. Și în timp ce îmi aminteam spunând și auzind asta, mă puteam auzi ca și copil cântând. Dar mai important decât orice altceva era faptul că și simțeam asta în inima mea. A fost o vreme în viața mea când eram tânăr și inocent, când credeam în cineva altul decât persoana mea, când am crezut în cineva care era foarte bun și atotputernic și căruia chiar îi păsa de mine și am vrut să simt asta din nou. Acel ceva ce am pierdut și pe care l-am aruncat și trădat, am vrut să-l am înapoi. Nu-l cunoșteam pe Iisus, dar doream să-l cunosc pe Iisus. Nu îi cunoșteam dragostea sa, dar acum doream să-i cunosc dragostea. Nu știam dacă el este real, dar doream acum să fie real, pentru că a fost o vreme în viața mea când am crezut în ceva și știam că am cunoscut odată ca și copil că asta era adevărat și am vrut să cred că era adevărat, așa că l-am chemat din întâlnire pe Iisus. Iisus, te rog, salvează-mă! Și el a venit. La început a fost ca o luminiță în întuneric și foarte repede aceasta a devenit strălucitoare. Lumina a devenit atât de strălucitoare încât dacă ar fi fost în lumea noastră, ea m-ar fi topit, m-ar fi prăjit pe loc, dar ea nu era deloc fierbinte sau periculoasă. Lumina aceasta venise peste mine și el era această lumină și s-a aplicat cu blândețe spre mine ca să mă ridice. În prezența luminii sale am putut vedea că eram plin de sânge, murdar, cu rând peste tot. Arătam ca un animal ucis de o mașină pe șosea și abandonat. El și-a dus cu blândețe mâinile sub mine și cu foarte mare tandrețe m-a ridicat și în timp ce mă atingea, toate rănile, toată durerea, toată murdăria s-au evaporat pur și simplu și iată că sunt iar întreg și vindecat. În interiorul meu eram acum plin de dragostea lui și aș vrea să vă pot explica mai bine lucrul acesta. Este așa de frustrant să nu pot spune oamenilor despre asta, pentru că acesta este lucrul cel mai bun care mi s-a întâmplat vreodată. Acest lucru era totul. Întregul sens al vieții este să cunoști această dragoste și să ajungi la ea, dar nu pot să vă descriu sau să o exprim în cuvinte omenești. El mă ținea și mă îmbrățișa, frecându-mă ușor pe spate, cum ar face un tată cu fiul său sau o mamă cu fiica sa. Mă freca ușor și cu tandrețe pe spate și eu plângeam de bucurie și fericire, ca un copil. Eram eliberat, am fost pierdut și am fost găsit, am fost mort și acum adus din nou la viață. După aceea, el m-a scos afară din acel loc, îndreptându-ne în sus și apoi am zburat, părăsind lumea cea întunecată. Ne îndreptam acum spre o lume a luminii și am început să am gânduri de o rușine copleșitoare de cât de rău am fost și mă gândeam că am fost un ticălos, un gunoi și un mizerabil. Apoi mi-am spus, cred că el a făcut o greșeală,
Eu nu aparțin aici. El nu mă vrea. Cum să-i pese lui de mine? Tocmai de mine. Doar eu sunt rău. Apoi ne-am oprit. Nu eram nici în iad, nici în rai. Eram undeva între. Și el mi-a spus. Noi nu facem greșeli. Tu de aici aparții. Apoi am început să conversăm. El îmi vorbea și îmi spunea multe lucruri. El a adus apoi niște îngeri și mi-au arătat toată viața mea, de la început până la sfârșit. Ceea ce au dorit să-mi arate a fost ceea ce am făcut bine și ceea ce am făcut rău. Și fără să mai trec prin toată povestea vieții mele, totul era de fapt foarte simplu. Atunci când eram o persoană bună și iubitoare, cu considerație pentru alți oameni, asta îi făcea pe îngeri fericiți, îl făcea pe Iisus fericit și m-au lăsat să înțeleg că asta îl făcea și pe Dumnezeu fericit. Când însă eram egoist, manipulativ, asta îi făcea pe îngeri nefericiți, îl făcea pe Iisus nefericit și mi-a lăsat de înțeles că și pe Dumnezeu îl făcea nefericit. Ceea ce încerca eu să-mi transmită de fapt era că întregul scop al existenței mele este să-L iubesc pe Dumnezeu și pe aproapele meu ca pe mine însumi. De aceea am fost creat. Acesta este motivul pentru care sunt în această lume și asta trebuie să fac și să învăț, dar eu am dat greș. Apoi mi-au spus că trebuie să mă întorc înapoi în lumea aceasta și m-am supărat foarte tare pentru că eu doream să merg în rai. Ceea ce mi-au spus ei despre rai este că acela este locul cel mai plăcut, cel mai interesant și cel mai minunat care există. Toți, absolut toți, ar dori să meargă în rai și am vrut și eu să merg. Dar ei mi-au spus că eu nu eram gata, nu eram pregătit și că nu mi-a sosit încă vremea să merg în rai. Sosise însă timpul să mă întorc înapoi în această lume și să încerc să trăiesc așa cum Dumnezeu vrea să trăiesc și cum de fapt El mă crease ca să trăiesc. Le-am spus atunci că nu aș putea trăi în lumea aceasta fără ei, că mi se va frânge inima dacă mă vor trimite înapoi în lumea aceasta, pentru că ei vor fi acolo și eu voi fi aici. Dar ei mi-au spus, tu nu înțelegi ce se întâmplă, noi îți arătăm toate acestea, noi am fost întotdeauna cu tine, în tot acest timp. Tu niciodată nu ai fost singur acolo. Atunci am spus, voi trebuie să mă înștiințați din când în când că sunteți în jurul meu. Și ei au spus că dacă mă rog și îi mărturisesc lui Dumnezeu păcatele mele, dacă îi dau lui Dumnezeu tot ceea ce am, adică îngrijorările mele, necazurile mele, speranțele și visele mele, dacă îi le dau toate lui, atunci vor fi momente în care ei vor fi acolo și eu voi ști în inima mea că ei sunt acolo. Nu îi voi vedea neapărat, dar le voi simți dragostea așa cum o simțeam acum. Și am spus, dacă mă asigurați că vor fi momente când voi simți această dragoste, atunci voi putea trăi în lumea aceasta. Și ei au spus că vor face asta, apoi m-au trimis înapoi pe pământ. După această experiență, infirmiera care fusese în cameră cu câteva minute în urmă și care a spus că nu putea găsi un doctor, a alergat înapoi în camera mea și a spus că doctorul a sosit la spital. Ceea ce era oarecum un miracol, pentru că era seară, în jur de ora 9 sau 9 jumate, ea mi-a spus, doctorul a sosit la spital și te vom opera numai decât. Apoi au intrat și câțiva asistenți și alți oameni care au scos-o pe soția mea din cameră. Situația asta era foarte incomodă pentru mine, deoarece eu încercam să le spun că doream să-i spun soției ce tocmai mi se întâmplase. Când am trecut pe lângă soția mea, fiind dus pe targă, în hol, pe drum spre chirurgie, i-am spus, totul va fi bine. Și a început să-i zbunească în plâns, deoarece ea a crezut că eram pe moarte. Ce este ciudat în această experiență este că amintirea nu s-a stins deloc. Totul este încă foarte viu în minte. Nu știu de ce. Cred că unul din motivele pentru care Dumnezeu mi-a dat această experiență este ca să o împărtășesc și la alții. Nu știu niciodată dinainte cui, dar știu că voi avea ocazia să o împărtășesc și altora căruia le va fi de folos. Dumnezeu să fie slăvit în toate, vedem viața unui ateu, cum se poate schimba, cum se poate transforma prin asemenea experiențe, deși sunt oameni care neagă că ar exista iadul, raiul și că nu putem fi în moarte clinică, că nu putem vedea nimic, că numai după judecată, vedem atâția oameni care Dumnezeu a îngăduit să aibă experiențe și viața lor s-a schimbat din ateu în om devotat și credincios pentru Dumnezeu. De aceea, dacă ești ateu, ascultă această experiență și nu lua în râs și în bajocură, pentru că sunt mulți atei care s-au pocăit, mulți atei care s-au întors la Dumnezeu cu adevărat. De aceea, întoarce-te și tu cu adevărat, citește Biblia, nu este scrisă de oameni inteligenți, cum cred mulți și
experimentează puterea lui Dumnezeu și experimentează lucrurile care s-au împlinit. Sunt atâtea profeții care se împlinesc sub ochii noștri, atâtea profeții care trebuie să se împlinească și Biblia este adevărată. Atei de multe ori caută logică și cred că sunt mai înțelepți ca credincioșii care sunt naivi, dar nu este adevărat. Înțelepciunea este să ai teama de Dumnezeu, frica de Dumnezeu, de aceea caută și tu pe Dumnezeu, cercetează Biblia cu toată inima și caută-L în rugăciune, caută-L sincer și vei vedea că Dumnezeu se lasă descoperit. Dumnezeu se poate vorbi prin vise și te poate călăuzi și vei vedea prin credință ce mare har ai. Dumnezeu să te binecuvânteze. Amin.